Și prieteni, din păcate, ne mai despărțim de un proiect. A venit timpul să ne luăm rămas bun de la E46 Cabrio. BMW-ul s-a vândut, l-a cumpărat un abonat de-al nostru, direct în Italia o să plece. Abonatul nostru care a cumpărat mașina are domiciliu pe România, așa că prima dată am făcut înmatricularea pe România, după care o să îl ducă în Italia cu timpul și o să îl înmatriculeze acolo. Ne-am hotărât să păstrăm numerele 46 BCG, deoarece probabil vom mai lua un E46 în viitor și de ce să nu avem numerele rezervate, așa că noi am scos lui alte numere, o să punem numerele noi, îl pregătim de vânzare și mașinuța va pleca.
Gata, pregătit de drum, mai pleacă un proiect. Și ultima tură cu Cabrio nostru. Am plecat să ducem mașina noului proprietar, el nu a putut să vină după ea, așa că o ducem noi, iar mai apoi de acolo urmează să fie dusă în Italia. Am ajuns că e la destinație și pleacă. Pa, pa, ciao! Gata, și-a plecat.